practic, persoanele aflate în scaun rulant pot beneficia gratuit de acest elevator, pe de-o parte, deci nu trebuie să mai caute musai apartamente sau garsoniere la parter. Pot să... E bine să caute la parte. Noi zicem de cazurile în care ei deja locuiesc la un etaj superior, că noi o să avem un elevator, adică e foarte greu să putem să facem lucrul ăsta pentru toți oamenii care stau la etaj. Adică noi o să facem, noi ne-am propus să spunem că o să ajungem la 10% din persoanele cu dizabilități din județ. Oricum e o cifră foarte mare, dar o să încercăm să ajungem și să le oferim acest serviciu. Ideea este că ei vor trebui, ca să beneficieze gratuit, să apeleze la primăria locală și cu care noi vom avea încheiate contracte. Fiind o structură de economie socială, vom avea contracte încheiate cu primăriile. Serviciul nostru va fi oferit pentru primăria oferind la rândul ei beneficiarilor. Da, exact. Un lucru extraordinar. Iar transportul, practic, oamenii trebuie să știe că pot beneficia gratuit, tot astfel, luând legătura cu primăria. Da, ei vor face o cerere la primărie, noi vom încheia un parteneriat cu primăria locală și în felul acesta ei vor avea acces la serviciu gratuit. Vom face niște contracte, lucrurile astea se vor pune la punct ulterior. Iar oamenii pot solicita mașina respectivă adaptată prin telefon, mă gândesc, prin telefon direct la noi. Programare prealabilă. Exact. Vom avea și un call center care va fi la Fundația Sfântul Sava și așa vom gestiona transportul. Asta înseamnă că veți ajunge să scoateți acești oameni cu dizabilități din izolare, practic. Da, ne dorim. Este extrem de important să reușim să-i scoatem din casă, poate pe unii dintre ei după ani de zile? Noi deja cunoaștem exemple de oameni care, tot așa, în urma accidentului, au rămas în casă, izolați. Familia nu a știut unde să meargă, la cine să apeleze, care sunt drepturile lor și având posibilitatea să oferim acum transport adaptat, anumite persoane care poate nu au fost niciodată la recuperare medicală pot să se programeze, noi să mergem acasă la beneficiar și să le ajutăm să oferim transportul spre medic sau spre spital, sau spre instituțiile unde trebuie să depună școală, acte. Exact. Transport adaptat este, din punctul meu de vedere, o idee extraordinară. Faptul că, momentan, să sperăm că în timp lucrurile se vor rezolva, mijloacele de transport în comun din Buzău deocamdată nu sunt adaptate persoanelor cu dizabilități, ajungem la o problemă pe care am discutat-o și astăzi, aceea că nici taxiurile, nici firmele de taximetrie nu au măcar o mașină adaptată pentru persoanele cu dizabilități. Intenționați să purtați discuții cu cei abilitați să răspundă pentru aceste lucruri? Da, noi, de altfel există legislația, prevede ca aceste companii de taxiuri să aibă o mașină care să poată să ofere acest transport persoanelor cu dizabilități. Înțeleg de la oamenii pe care deja îi cunosc în Buzău, care sunt în scaun rulant, că de multe ori apelează la bunăvoința, la omenia șoferului care singur ajută persoana respectivă. Mai este o diferență între faptul că pentru a urca într-un taxi, persoana trebuie să facă transferul din scaunul rulant pe perna autovehiculului. Mașina noastră, care va fi adaptată, nu necesită acest lucru, în sensul că persoana va putea, cu ajutorul unei rampe speciale cu care este prevăzută mașina, va putea să urce direct cu scaunul ei. Și în felul ăsta nu mai este nici tracasată, eu știu, mutată de colo-colo. Da. Mergem un pic acum spre partea cealaltă cu repararea scaunelor rulante. Colegul dumneavoastră astăzi ne povestea că am putea ușor să facem o comparație între o pereche de ghete de pantofi pe care noi îi rupem poate cu puțin noroc într-un an, dacă ajungem să ne țină și un an. Dumnealui spunea că nu poate ține mai mult de 3 ani un astfel de scaun. Pe de altă parte, prin Casa de Sănătate nu poți să accesezi decât odată la 5 ani pentru un astfel
de scaun și în acest fel înțelegem de ce e nevoie să fie reparate. Cine va repara aceste scaune? În cadrul entității noastre, pe care am dezvoltat-o și o dezvoltăm de acum înainte prin proiect, avem angajată o persoană care este tehnician scaune rulante, o persoană care are expertiză în reparație de scaune și care va face acest service reparații. Persoană care este în scaun rulant, Da, la rândul ei. o persoană care la rândul este scaun rulant și știe cel mai bine ce înseamnă să ți se strice o roată, să ți se defecteze. Ce înseamnă să ai un scaun care nu e adaptat nevoilor tale?